vedea ce să facem pe aici. Mergem acasă la au. Aici nu. Nu pe ea. Acum putem să facem să vrem. Acum trebuie să mergem să mai luăm. Hai că merg pe ăsta. Hai că am ajuns și la magazin. Schimbăm și ne câțiva bănuți. Așa. Așa, foarte frumos. Să mergem să la paturi. Ia să găsesc cum era să-mi iau unde ăsta. Așa, nu. Nu pe jocul ăsta sunt numai 4 minute. Uite, unde ăsta nu trebuie. Unde ăsta sau... Unde ăsta nu? Unde ăsta eu vreau să mă uitat. Reclamă, hai la revedere, ne vedem după aia. A trecut reclama noastră dragă, o așteptați în video. Ia să vedem acum, avem spat, că tot am să reclamă. Avem bani. Am cumpărat. Ne vedem. Iar ne-am întors după reclamă, așa. 74 de euro momentan avem. Acum mai ne trebuie. Sau cam uite și mai ne trebuie. Mai ne trebuie o canapea nouă. Mergem să mai schimbăm bănuți. Așa. Da.
Hai acum să cumpărăm. Femeile sunt ele, nu ca mașinile. Femei multe, ele sunt ca mașinile. Femei multe, femeile să văd buzele. Femei multe le pe buze, să le văd buzele, vin pe tine pe val. Ai venit la mine și mi-ai tras una. Eu acum când vei pleca să fac cu mâna, Cam luăm de-o covoare. Să bagem mai schimbăm. Luăm covor. Nu vreau covor ca la Bolinca. Frumușel, dacă nu găsim nimic, luăm pe ăsta. Frumușel. Nu-mi place, e de ușă. E de joacă, deci cred că voi rămâne la ăsta. Da, la asta. Facem încă 100 de dolari. Ne vedem după reclamă. Am venit. Nu ne-am văzut după reclamă pentru că nu-mi place la reclamă. Eu decât atunci că voi am așteptare la reclamă să se tragă. Mai luăm covor și de data asta nu tot de la luăm. Ia unde ăsta cât costă de. Au. Tot scump. Hai, papa. Femei multe. Au. Mamă. Ce s-a întâmplat? Mă credeți că, uite, am... Noi lucrăm ca barman. Ba, nu-mi dai. Mama, dacă ia, ce? Mă, dar veni prea mult aici pe mine. Nu mai veniți pe mine că voi văd. Iar cineva. Hai că trebuie să facem repede.
puțină răbdare. Asta o să plece, vă zic eu. Eu sunt aici. Mă trebuie să-i facem la... Dacă veniți prea mult pe mine, pe ce să rău? E prima dată. Că celălalt barman s-a dus. A murit. Wow! Hai să hai că stau cu aici. Hai. Your house, I rent a room in the house. Listen, baby, girl. So listen, baby, girl. Once you get a dose of dough, you gon' want some more. So listen, baby, girl. When I make it, I want you there. Yeah, baby, girl. I don't got a huge old house, I rent a room in the house. Listen, baby, girl. I ain't got a motorboat, but I can float your boat. So listen, baby, girl. Once you get a dose of dough, you gon' want some more. So listen, baby, girl. When I make it, I want you there. Yeah. Ăsta din mijloc o să plece. Am zis. I don't got a huge old house, I rent a room in the house. Listen, baby, girl. I ain't got a motorboat, but I can float your boat. So listen, baby, girl. So listen, baby, girl. When I make it, I want you there. Yeah, baby, girl. I don't got a huge old house, I rent a room in the house. Listen, baby, girl. Motorboat, but I can float your boat. So listen, baby, girl. Azi mergem să ne distrăm prin club. When I make it, I want you there. Asta, eu n-am voie să curg, asta e cum îmi îmbracă în destacare. Gata, eu n-am voie să curg. Așa. House, I rent a room in the house. Listen, baby, girl. I ain't got a motorboat, but I can float your boat. So listen, baby, girl. Once you get a dose of dough, you gon' want some more. So listen, baby, girl. When I make it, I want you there. Yeah, baby, girl. I don't got a huge old house, I rent a room in the house. Listen, baby, girl. I ain't got a motorboat, but I can float your boat. So listen, baby, girl. Once you get a dose of dough, you gon' want some more. So listen, baby, girl. When I make it, I want you there. Yeah. Sampolino, Cocomelo, Capibari. Haideți că vă dau acum un autograf. Bă, vrei să te bag? Ia vină.
Ce faci? Nu vrei să te bat? Au. De atunci vă da tot clubul. Uite, stai. Nu merge aici oricum, că au venit de special. Hai acasă. Nu aici acasă. Aici. Am făcut și bani. Am și distrat. Da. E clar. Trebuie să-mi fac o piscină în curte. Ce credeți? Credeți că fac altceva? E clar. Trebuie să-mi fac aici o piscină. Așa facem o piscină în curte. What? Asta e apa de la mare? Aici înseamnă că casa mea e mare? Ce asta că mă duc la mare? Uite, mă duc în piscina mea de la mare. Vlad Putin, trebuie să facem o stară nouă, că nu mai place, m-am plictisit de asta. Au. Ce am făcut să caut altceva noi? A, da, și o bază secretă, ia uite, vedeți că vă arăta cum se face normal o bază secretă. Așa. Hai aici. Hai aici mai face. Ați văzut meșterie? Ați văzut? Așa. Și acum noi văzut vom acoperi așa și după aia venim și ia uitați pe serverul.
Sargardul. Toate vremurile de pe el. Eu să mergem la stradă. N-are cineva. Dar trebuie să luăm un costum bine filat și semnat. Cu ce să ne punem noi în apă, bă? Cocașele stai. Nu. Poate nu. Da. Hai la strand. Da. But a little shower can... Dani este Popovici. Îl știu și voi pe Dani Popovici. Daniel Popovici este internațional la not. Știați despre Dani Extovici? Bună ziua, da, vreau să fac. Nu aici. Trebuie în vestiar. Vestiar e aici. Ne îmbrăcăm. Suntem îmbrăcați. Așa, acum mergem altundeva. Un loc. Hainele. Așa, vehiculul, ia uitați. Mergem. Dacă merge proastă. Daniel Stovici! La tine! Daniel Stovici! Ce pacarașoia! Mina! Lipudă! Dirigent, mergem într-un loc, secret, Dar trebuie să găsim loc. Uitați. O luăm pe aici, ca să ajungem la loc. Îl vedem deja. Uitați. Uitați la picătă. La școală. Nu? Am întârziat la ore. Venim aici și venim în clasă.
somni. Câte ora? Aoleu, plecăm de la școală. M-am lăsat ăștia aici la școală. Da, și cam asta a fost aventura mea. Dați un like, subscribe, coment. La revedere!